de hockey. Acest episod voi juca 1 player și voi juca la toate, la easy, medium, hard și ultimul, insane. Să vedem, jucăm la toate până le câștigăm pe toate. Începem cu easy. Am să reclama naibii. Ieși. Așa, începem cu easy. Să-l batem pe ăsta prima dată. E chiar atât de greu, dar eu n-am prea jucat jocul ăsta și mi-au zis prieteni să joc jocul ăsta, să o arăt și wow, jocul destul de fain, mi-a plăcut jocul. Mă distrez destul de tare cu fraierii ăștia, dar să vezi după aia pe la herd ce greu o să fie. Hop, 5-0 deja. N-am văzut ce face cu tine. Ia uite, l-am putut la cu praf aproape. Îmi pun și l-am făcut praf. 7-0. Oh, ce bun sunt. Oh, că nu mă joc cu tine. Mă joc cu tot un player, medium. Sunt un pic răgușit, dar în fine. Opa, ăsta se mișcă mai bine. Mamă, ăsta mă bate. Hop. Ce-ai făcut, bobica? Am un punct, nu marchez. Este pe 2-0. 2-1, pardon. Oh, 3-1. Lăsați în comentarii ce jocuri vreți să joc, că nici nu știu. Niște jocuri așa ce vreți voi. Ah, era 30. Ce mai mă bate ăsta? Praf ăsta. Ai de cap, îmi dau și autogol. De cap. Oh, 4-3. Băi, tu te pui cu mine, bă. Băi, tu nu știi cu cine te pui, bă. Te tești tu la tine, eu mișc și îți dau gol. Bă, da, mă. Se blocă degetul. Bă! Spar joc de mine. Vrei să mă bată fraierul ăsta? 6-5. Ce vrei, băi, băi? Ma, 6 ca. Să nu mă zici că mă bate, că pierd toate ziua. Oh, eu. Știi că ai. Cine se mai pe ho, gata, jucai cu tine. Jucăm cu celălalt. Jucăm la herd. Am, hai, să te văd. Am, bunule. Îmi dă de autogol. Cu asta cred că avem ceva de lucru. Oh, ce gol i-am dat. Bă, dar nu știu, bă, nu pot să mișc degetul în pui mei. Oh, bă, du-te, bă, naibii. Da bun ești, mă. Ei, autogol. Nu, și era să-mi dea gol. Bă, du-te, bă, 4-2, ăsta nu bate. Joc mai multe meciuri ăsta, cu pare eu. Până bat. Mamă, nu se poate așa ceva. Șpancă. Mamă, hai. Ai de cap. 6-2. Hai, lasă când dau autogol când mi-am chef. Oh, mă țin la el, mă țin la el.
Și strâng. Așa. Asta vreau și eu. Mai joc cum ne jucăm. Prea bun, bă. Bunule, bă, bunule. Nu te cred, bă. Dacă îmi bate fraierul ăsta. Nu te cred, frate. Îmi bate handicap planta asta. Este, bă, barăgul. Dar nu știu cum se poate mișca așa de repede după ea. O masă. Ăla acolo. Oh, 2-1. Scorul e strâns. Scorul e strâns. Scorul e strâns. Și 2 egal. Oh. 3-2. Nu se crede. Nu te pot crede. Deci nu te pot crede. Mamă, să ce bătăi dau. Deci, să nu se mai pună asta cu mine în viața lui. Nu te cred. Hop. Ce te pui cu mine, băi? Tu nu știi cu cine te pui, băi. 5-2. 5-3. De acum l-ajung. Nu pot, nu are cum, e imposibil să-l mai bat la scorul ăsta. Gata, uite. Nu te cred. Praf. Ce să-i cer? Îs praf. Nu ce-o prins acum. Pac. Mai enervează. Pui mei. 2 egal. Trei, 2. Bă, dar nu știu bă, cum nu pot să-l bat, că îl mai băt odată. Dar atunci nu filmam, firar. De filmam era mai bine. Vedea și voi că îl bat pe fraierul ăsta, îl bătui și pe ăla de la Insane. Pe toți îi bătui. Dar bine că greu. Bine. No, mai gata, mă las. Mă las de jocul ăsta. Prea praf. 3 game. Nu, oricum nu mă las în episodul ăsta până nu-l bat. Dar nu fie. Doamne ferește. Nu te cred, îmi dau autogol. Cât de prost să fii să dai autogol. Te băci. Oh. De la 1. Oh, 2 egal. Și l-am fraierit. Oh, meciul-i strâns. Meciul-i strâns. Patru, 2, bun. Nu te cred. Ah, ce să... Bă, dar mă ajunge asta. Păi, te jos. Te lăsai până acum până mi treci o mână și acum. Ce pui mei? Uite numai așa stau. Op, ce ai făcut, Bobis? Yo, câștigai. Au bă, gata. Joc cu altul. Insane. Țineți-mi pomnii să-l bat. Ăsta e imposibil. Nimeni nu poate să-l bată pe ăsta. Prea bun. Hop. Niciodată nu l-am bătut. De fapt, l-am bătut odată. O singură dată. Dar foarte greu. Iu. Nu pot.
Nu, bă, e greu. Dar uite cum îmi dă numai la gaură. Ia, n-ai tu să-i... Cum pui, n-ai cum să-i dai. Dacă îi dau un gol măcar. Oameni buni, cam atât în acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, un share, ceva.